Salut! Astăzi m-am gândit să facem puțină lumină și să aducem și puțină culoare în griul ăsta de zi cu zi. După cum se vede în imagine, este vorba de un bec smart de la Sonoff, compatibil cu soclu E27, are 806 lumeni și undeva la 9W, după cum se vede aici. Clasa energetică F, n-ar trebui să vă sperie, se poate vedea aici, are funcție de dimare și funcție RGB. Este compatibil Google Home și Alexa și bineînțeles se poate comanda cu aplicația EV-Link. Așa cum se vede aici, se pot face diferite scenarii, deschiderea ușii să aprindă becul sau la detecție de mișcare sau utilizarea unui R5 pentru a aprinde și a stinge becul. Ceea ce n-am găsit nici pe cutie și nici în manualul din cutie este modelul procesorului care rulează în acest bec. Codul becului este B05BLA60. Bun. Becul arată așa, ca orice bec normal. După cum v-am spus, este compatibil cu soclu E27. Aici am pus și un întrerupător clasic pe alimentarea lui pentru a vă arăta cum să nu legați acest bec și în a doua fază pentru a reseta acest bec. Ce se vede aici este un circuit clasic de iluminat. Da? Am trecut faza prin acest întrerupător și mergem mai departe la bec. Deci în momentul în care vă schimbați becul cu unul smart, s-ar putea să aveți acest circuit. Dacă butonul în acest moment este în poziția aprins, da? Am acces la bec și pot să-l aprind și să-l sting din aplicație. În momentul în care l-am oprit, alimentarea microcontrolului s-a întrerupt și în acest moment încă el mai apare aici în listă. Încerc să-l aprind, dar nu va funcționa și o să primesc niște mesaje că acesta nu este accesibil. În puțin timp, probabil va dispărea și de aici din aplicație, la fel ca acest Dual 3. Da? Vă rugăm să încercați din nou și va apărea că este offline. Bun. De aceea vă recomand să folosiți soluția corectă de a aprinde un astfel de bec smart. O să vorbim despre asta ceva mai încolo în acest material. Bun. În momentul în care l-am aprins, într-adevăr, becul se aprinde, apoi poate fi din nou utilizat din aplicație, dar, cum am spus, nu este soluția corectă pentru a face acest lucru. Bun, și acum să încep cu resetarea lui, de fapt. Da. Pentru asta am 1, 2, 3. Da. Becul s-a resetat și a intrat în modul programare. După cum se vede, pâlpâie. Între timp l-am șters din aplicație, iar pentru a-l adăuga, am aici plus, adaugă dispozitiv, more option și am să-l adaug prin Bluetooth. Următorul se vede aici, da, B05BL, conectare. Listă Wi-Fi și salvează. Ok. În acest moment să-i dau un nume. Să zic bec smart, cameră, fie living și gata. Da? În acest moment este în aplicație. Stins, aprins. Bun. Și acum, pe scurt, ce opțiuni mai oferă acest bec? Dacă intru aici la Smart, cum se vede, aici am partea de întrerupător. Aici pot să aleg o anumită culoare și aici pot să aleg intensitatea. După cum se vede. Mai jos există scenarii, să zicem scenariu strălucitor sau citire sau noapte, de exemplu, sau somn sau petrecere. Fiecare dintre aceste scenarii este editabil. În acest moment este static și cu o luminozitate de 45, să zicem 68 și crescut viteza de modificare și zicem stroboscop, de exemplu. Dacă salvez, da, arată cam așa. Cum am zis, la fiecare dintre aceste scenarii se poate modifica.
Bun. Mai departe, o chestie interesantă, în cazul unei petreceri, de exemplu, puteți seta luminozitatea, sensibilitatea, mediu ridicat și așa mai departe, câteva setări de scenă și ce face această funcție ține ritmul, să zic așa. Bun, dacă îi dau play aici, da, ține ritmul și face un joc de lumini în funcție de muzica pe care o asculți. Da. Bun, și acum să-l oprim și mai departe există un planificator și în acest planificator se poate adăuga, de exemplu, ca la o anumită oră să se stingă sau să se aprindă. Hai să zicem la ora, nu știu, 19:34 să adaugă o acțiune, se aprinde, temperatura culorii este galben, dacă vreți puteți să dați sau o anumită culoare cu intensitate de 50% și se salvează. Încă o dată salvare și la 9:34 scrie aici on luminozitate 50% și culoare. Și dacă mai adaug unul, să zic, la ora, nu știu, mai târziu, la ora 21, adăugăm o acțiune, off și salvare. Deci la ora 19:34 se aprinde într-o anumită culoare aleasă de noi și la ora 21:35 se stinge. Următoarea funcție este cea de temporizator. Se adaugă. Aici default este 30 de minute. Valoarea minimă este la nivel de minute, da? 0 ore și 0 minute, nu puteți la nivel de secunde. Hai să zicem după 3 minute, adaugă acțiunea, să zicem că se stinge. Și asta înseamnă că, conform acestei logici, în momentul în care aprind acest bec, după 3 minute el se stinge. Cam asta este. Meniul Evilink este foarte interesant. Parțial scrie în românește, parțial scrie în spaniolă. Bun. După ce am văzut toate aceste funcții, să vedem ce setări se pot face pentru acest bec. Și, în primul rând, numele, aveți versiunea curentă, platforme terțe cu care se poate integra, locația, living room, partajare, puteți să-l trimiteți și către un alt cont, un grup, scenă inteligentă, puteți crea, control LAN, Evilink accesează alte dispozitive, o să revin la asta, jurnale, producător, ID și așa mai departe. Bun. Să revin acum la Evilink, accesează alte dispozitive și o să adaug și în acest moment am aici o tastă. Da. Cum se vede aici, S-Mate, să zicem living room, terminat. Și în acest moment îmi apare și acest echipament în aplicație. Vorbeam la început de aprinderea și stingerea corectă a acestui bec. Acum la scenarii, construiește un scenariu dacă dispozitivul inteligent S-Mate canalul 1 este apăsat, salvare, atunci dispozitivul inteligent Bec Smart este on. Un nume, aprinde, terminat și încă un scenariu. Dacă dispozitivul S-Mate canalul nu este apăsat lung, atunci dispozitivul Bec Smart este off. Stinge. Ok, terminat. Și în acest moment o scurtă apăsare aici, aprinde becul, o apăsare lungă, stinge becul. Conexiunea între rupător și bec este una radio și în spatele întrerupătorului folosesc așa ceva, un S-Mate. Am să-l prezint probabil într-un episod viitor. Pe lângă S-Mate ați putea folosi și un R5 care arată ceva asemănător cu acest întrerupător. Ăsta este de fapt un M5. R5-ul este pe baterii și se poate lipi și are apăsarea tastelor în ambele părți. Deci aveți 6 taste pentru scenarii.
Am vrut să fac acest clip înainte de a demonta acest bec pentru că am niște planuri interesante cu el care sunt în stand-by de foarte mult timp. Mulțumesc pentru vizionare, salut!